Bună ziua, dragii noștri, și bine v-am regăsit! Deoarece am primit foarte multe întrebări legate de florile roșilor și anume de ce se usucă și de ce cad, astăzi vreau să vă vorbesc despre principalele cauze care duc la această problemă. Dar înainte să începem, dacă ești nou, nu uita să te abonezi pentru a ne ajuta să creștem această comunitate frumoasă, iar pentru cei care sunt deja abonați și ne urmăresc, vreau să vă mulțumesc din suflet. Iar acum să vă explic motivele căderii florilor de roșii. Așa arată plantele când apar probleme cu căderea florilor. Acestea înfloresc, după care se strâng și se usucă. Va rămâne doar o codiță maro și din aceste flori nu se vor forma fructe. Primul motiv care duce la căderea florilor sunt temperaturile ridicate. Când temperaturile cresc peste 35 de grade, atunci florile încep să cadă, deoarece plantele de roșii nu sunt rezistente la căldură. Iar măsura de protecție când temperaturile sunt foarte ridicate este folosirea plasei de umbrire. Al doilea motiv care duce la căderea florilor și care, după părerea noastră, este cel mai important, este polenizarea insuficientă. Dacă nu aveți suficiente albine sau alți polenizatori în grădină, puteți ajuta plantele prin scuturarea simplă a florilor. Atunci când floarea s-a închis deja, a fost polenizată cu succes și se va transforma în fruct. Al treilea motiv pentru care florile cad este suprafertilizarea. Dacă adăugați prea mult fertilizant pe bază de azot, acesta va favoriza dezvoltarea frunzelor și mai puțin fructele. De aceea, după ce apar florile, îngrășămintele pe bază de azot se folosesc cu moderație și se folosesc mai mult îngrășămintele pe bază de potasiu și fosfor. Al patrulea motiv pentru care florile cad este cantitatea mică de lumină solară. Dacă roșiile sunt plantate într-o zonă umbrită, procesul de fotosinteză va fi redus și nu vor putea produce fructe. Iar un al cincilea motiv pentru care florile cad este suprairigarea. De aceea este bine ca între irigări să lăsați solul să se usuce puțin, dar atunci când apar fructele, deci doar atunci când apar fructele, nu mai lăsați solul să se usuce. Udați constant și puteți folosi chiar și procedeuri de mulcire. Cam astea ar fi principalele motive care duc la căderea florilor de roșii. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă vă place ceea ce postăm, să distribuiți și prietenilor dumneavoastră. Până data viitoare, vă dorim o zi cât mai plăcută și roade bogate. La revedere!